Te salut! Sunt Bogdan Baltă, directorul general al grupului de firme Green Capital Group. Ai auzit de termenii inflație, devalorizare, lipsa banilor din fondurile de pensii, grija zilei de mâine? Sunt realități cu care ne confruntăm în fiecare zi, le acceptăm tacit și nu știm de unde provin. Dar ne întrebăm, unde sunt banii din contribuțiile pe care le plătim la stat, pe care le plătesc părinții noștri, chiar bunicii noștri? Ne confruntăm de asemenea și cu o majorare a prețurilor ale bunurilor de larg consum și cu asta ne confruntăm din anii 90. Nu o spunem noi, o spun cifrele. Din 1994 până în 2020, prețurile medii ale produselor au crescut de 26 de ori. Banii care ne trebuiau pentru un apartament la începutul anilor 2000, cu acei bani nu mai putem cumpăra acum decât o mașină la mâna a doua. În plus, aduceți-vă aminte despre crizele prin care am trecut. Gândiți-vă la crizele din 90-93, 98-2001. Banii din economiile oamenilor au devenit nimic peste noapte. Prețurile caselor au crescut de zeci de ori, ajungând de la 2000 la 20.000 de dolari în câțiva ani. Același sector a avut iarăși de suferit în 2007, când acea criză a afectat nu numai lichiditățile, ci și toate investițiile care le credeai la acel moment cele mai bune. Cu siguranță ai fost afectat și tu. Au fost oameni care și-au văzut agoniseala de viață devenind fără valoare peste noapte. România a devenit o țară care își vinde resursele. România importă produse care sunt produse din aceste resurse pe care noi le exportăm. Și astfel ne îndatorăm și la fel o să facă și generațiile viitoare. Din grânarul Europei am ajuns ținta perfectă pentru importuri. Am adoptat tendințe consumeriste și ne-am conformat unui mediu care nu oferă siguranță financiară nici măcar pentru ziua de mâine. Trăim cu gândul mereu la ziua de mâine, la ce să facem cu viitorul familiilor noastre. După mai bine de 30 de ani de antreprenoriat, am decis că vreau o viață liniștită. Vreau să fac ceva pentru viitorul meu, nu vreau să mă îndrept către un sistem și către ceea ce ne învață societatea. Muncește de la 9 la 5, puneți bani deoparte de pensie, contribuie la sistemul de stat și primești o cotă parte când vei ieși la pensie. Am descoperit o oportunitate, respectiv o piață nouă și emergentă, care oferă randamente cu mult peste ceea ce oferă sistemul de investiții. O oportunitate care până acum le era accesibilă doar oamenilor cu foarte mulți bani. Acum vreau să-ți prezint și ție această oportunitate care îți va genera venituri pasive pentru multe generații, venituri care să-ți dea libertatea financiară, siguranța unui stil de viață la care visai, pentru tine, pentru cei dragi, o oportunitate bazată pe agricultura intensivă. Acum, în perioada de criză generată de pandemie, e mai important ca oricând să ne îndreptăm atenția către agricultura intensivă. De ce? Pentru că este un domeniu nu sigur, ci foarte sigur. Noi, românii, am uitat cât de important este acest sector și am uitat cât de bine era pus la punct în anii 70-80. Din păcate, în România există grupuri foarte mari de investitori care concentrează părți mari din țară pentru acest tip de agricultură. De ce? Pentru că toate marile grupuri de investitori din lume știu că este plasa de siguranță a oricărui grup de investitori. Tocmai de aceea, proiectul nostru este unic. De ce? Pentru că noi dăm acces capitalurilor mici. Tu poți deveni acționar într-o afacere unde nu aveau acces decât capitalurile mari. Este un concept de business cu o mentalitate de cooperare, nu concurențial, așa cum se obișnuiește, și astfel mii de familii vor avea posibilitatea de a deveni parte a unui proiect foarte mare din care vor veni venituri pasive pe termen lung. Înscrie-te la webinarul gratuit și vei afla mai multe despre probabil cel mai bun proiect de investiții din România. În cadrul webinarului îți voi răspunde la toate întrebările despre cum să devii acționar până la
cum este generat profitul, care sunt randamentele și de ce este o investiție pe care te poți baza timp de mai multe generații. Te aștept!